bă, ce prost, bă, foaie. Doamne, putu-vă mult singur. Bă, în plus. Bătut unul? Bătut ambii. Mai e. Mai e. Vreau, bă, vedeți că unul e a meu, 100% gen full ce ai văzut. Bă, ieșiți unul afară. Ieșiți. Da. Nu sunt genul. De așa abordați voi treaba asta? Nu vă e rușine? Îmi pare rău, chiar. Pare rău. N-am nimic cu voi, e pis până vă ia să plec, dar faceți măcar cu cap. Bine. Hai, dați-i drum deci. Nu ce n-ați mai zis. Ține-mă. Nu pe caiu, nu. Dă-i macet. Acolo sunt cuc, am 10. Eu plec. Păi, veni să-l bate. L-am bătut în pula mea, l-am bătut. Ia, trăgnie. E bătut, l-am bătut. Pune-te în genunchi că te mor, Pune-te în genunchi că te mor, nu mai stau. Pune-te în genunchi că te mor. Pune-te mă în genunchi că te mor. Știi că ești. Dau de hămâne. Ce mă? A luat asta, mă. Și fiți ăsta cu aia ei. Da? Urca. Am urcat, du-te. În genunchi. Pune-te mă în genunchi. Nu mai spun asta, ce pula faci? Bravo, Gabi, ce să zic. Bă, hai, liber băieți. Stai că i-am luat tec. Bravo, bă. Suntem la șinele, jefuim, taci, suntem jefuim. Unde șine? Suntem jefuit? E bătut. Am bătut și pe ăla. Stai pe loc că te împuși, De ce să trage? E bătut. L-a picat. Unu. Bă, coai, cum te trezești cu arma în mână, handicapatule? M-auzi, frate? Auzi că știi că... Pe loc te împuși. Dacă nu stai pe loc te împuși. Bravo. Hai, super.